Doamnelor și domnilor, sunteți la Bucharest Fashion Week 2009, cel mai important eveniment de modă al anului, transmis în peste 200 de țări. Tot astăzi le veți cunoaște pe concurentele de la Top Model România, cel mai important concurs de promovare. Haideți să le aplaudăm pe cele 20 de concurente de la Top Model România 2009. Walks down the street, says, why am I soft in the middle now? Why am I soft in the middle? The rest of my life is so hard. I need a photo opportunity. I want a shot of redemption. Don't want to end up a cartoon in a cartoon graveyard. Bone digger, dogs in the moonlight, far away. Cu numărul 4, în concurs Mihaela Bucurel din Iași, agenție Casta Morelli. Numărul 5, Ana Hrișcu din Iași, agenția Casta Morelli. Și tot din Iași, cu numărul 6, Ana Ciritel, agenție Casta Morelli. Baby, you're killing me. You're killing me. Numărul 16, Sandra Ciubotariu din Bacău, reprezintă Casta Morelli. Manita. Câștigătoarea titlului Blue Air Top Model este concurenta cu numărul 4, Mihaela Bucurel din Iași, reprezentantă Casta Morelli. Mihaela Bucurel, care se bucură foarte tare acum. Da, este vorba de bijuterii unicat din aur și diamante. Doamnelor și domnilor, iată ne ajung și la premiul cel mare, Top Model România 2009.
Câștigătoarea Top Model România 2009 va primi o campanie de promovare de 1 an de zile pe Fashion TV Paris și va participa la toate evenimentele organizate de Fashion TV în marile capitale ale modei, unde va avea ocazia să prezinte pentru designeri internaționali de prestigiu. Top Model România 2009 va primi din partea Blue Air și Direct Aero Services o vacanță de o săptămână la Malaga. Casa de bijuterii Rinaldo îi oferă un set de bijuterii unicat din aur și diamante. De asemenea, va primi o bijuterie deosebită și din partea Cielo Veneția 1270. Câștigătoarea va mai primi un abonament pentru îngrijirea părului timp de 1 an de zile la Acad Oro by Salern Cosmetics, centru de formare profesională și înfrumusețare, și un abonament VIP pentru 1 an la centrul de fitness și spa Body Art. Haideți să aflăm, emoțiile sunt foarte mari. Cine este câștigătoarea Top Model România 2009? Am ajuns la momentul culminant, doamnelor și domnilor. Câștigătoarea este concurenta cu numărul 5, Ana Hriscu din Iași, reprezentantă Casa Morelli. Top Model România 2009, Ana Hriscu din Iași. Top Model România 2009, Ana Hriscu, concurenta cu numărul 5. Ea va primi acum cadoul și din partea domnului Rinaldo. Un set de bijuterii cu aur și diamante. Vă rugăm câștigătoarele să poftiți mai în față. Haideți, curaj! Doamnelor și domnilor, vă mulțumim! Acestea sunt câștigătoarele din această seară. Toate concurentele sunt câștigătoare în această seară. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Vă așteptăm și mâine seară cu colecții semnate Cătălin Botezatu, Clara Rotescu, Rita Mureșan, Ersa Atelier, Mihai Albu, dar și cu Romanian Fashion Awards. Vă mulțumim mult! Vă așteptăm și mâine seară și acum vă invităm la un cocktail și la o petrecere în Diamond Lounge la etajul 1. Vă mulțumim! O seară cât mai plăcută în continuare! Top Model România 2009, Ana Hriscu din Iași.